slăviți fie Domnul. Ce-i viața aceasta? Paiere? Mister? Un joc de contraste? Un petic de cer? Un vis ce sfârșește când e mai frumos? O trecere în goană spre locul de jos? Sau poate e bobul de rău ce înzori și se așează ziele pe ierburi și flori? Dar când prima rază de sus l-a primit, zâmbește o clipă și pleacă grăbit. Sau poate e furgul, steluță de nea, venit de departe cu gândul să stea. Dar când palma caldă, cu grijă l-a prins, suspină în tăcere și plânge învins. Sau poate scânteia ce zboară în van, desprinsă din fierul lovit de ciocan. Sau stropul de ploaie, sau lujerul frânt, sau frunza desprinsă, purtată de vânt. Viața e nimic și din toate puțin. Un vas poate gol, sau adesea prea plin, dar trece într-o clipă de parcă n-a fost. Și atunci, oare viața mai are din rost? Scriptura ne arată, în filele ei, ca toate o țintă, un singur temei. Și firul de iarbă, și brazii cărunți, și gâza ce zboară, și falnicii mulți. Și viața, mai mult decât tot ce s-a spus, căci viața aceasta e darul de sus. E lampa lansării spre locuri de vis, sau trapa căderii, un chin, un abis. Deci, azi te gândește, căci viața ce o ai te poate conduce în iad sau în rai. De vrei să trăiești într-un loc glorios, o singură cale, credința în Hristos. Amin.